Știi acel moment când simți că totul se prăbușește în jurul tău? Când îți pierzi echilibrul și nu mai știi ce să faci? Când ai senzația că nimic nu mai are sens și simți o greață în stomac care îți strânge sufletul, un abis negru care te înghite în tăcerea nopții și te poartă spre adâncurile neștiute ale propriei tale ființe. Nopțile ți se par lungi și pline de gânduri întunecate, iar zilele sunt goale și lipsite de sens. Încetul cu încetul începi să te retragi din lumea exterioară, lăsându-te absorbit de propriile tale gânduri și sentimente. Apoi vine acea umbră care îți bântuie gândurile, făcându-le să devină un labirint în care te rătăcești singur, iar inspirația care odinioară era atât de familiară, acum pare să fi dispărut pentru totdeauna. Cum poți să ceri ajutor când cei din jurul tău îți spun că pari mereu fericit, că poate ești doar obosit, că nu știi tu ce sunt alea stres și tristețe, dar de fapt tu ești doar un actor foarte bun care își pune toate emoțiile într-un borcanel mic de sticlă până când se umple și se sparge. Nu mai ai puterea să te ridici și să lupți împotriva acestei stări. Te simți prins într-o capcană care pare să se închidă tot mai mult în jurul tău. Te simți complet singur în această lume, iar ceea ce odinioară îți dădea speranță și inspirație pare să fi dispărut pentru totdeauna. Scrii în continuare poezii sumbre și melancolice, deși nu mai ai inspirație. Încerci din răzputeri să mai așterni puțină cerneală pe foaia de hârtie, pentru că doar așa poți simți o picătură de speranță în inima ta. Dar nu mai ai cuvintele potrivite, nu mai ai destule cuvinte pentru a reda toată suferința și durerea din interiorul tău. Încă te mai lupți cu propriile tale gânduri și sentimente, dar uneori pare că nu mai ai puterea necesară pentru a face față acestei lupte. În momentele acestea te simți prizonierul propriei tale minți, într-o buclă a repetiției, unde nu mai există nicio scăpare și nicio speranță. Apoi, pentru câteva secunde, totul pare ok. Totul se simte normal din nou. Chestiile încep să aibă mai mult sens decât aveau înainte. Și parcă îți simți inima zâmbind. Dar după, totul începe din nou. Ce rost mai are să scrii? Oricum, nu poți să scrii nimic bun. Mai bine, pune-te înapoi în pat și culcă-te. De ce nu faci ceva folositor cu viața ta? Ce-i cu versul ăla? E oribil, șterge-l. Când erai mică, chiar aveai potențial. Acum, ocup doar loc degeaba. Oribil, taie-l. Măcar încerci, taie-l. De ce nu mai poți scrie nimic bun? Ce-i neregulă cu tine? Oribil. Nu ești bun de nimic. Haide, dă-te bătut. Renunță. Ocupi loc degeaba. Nu te mai minți. Ești un eșec. O dezamăgire. În acest moment simți cum inima îți bate puternic și simți o nevoie urgentă de a fugi. Nu mai știi cum să lupți împotriva acestui sentiment de tristețe care îți acaparează sufletul și nu îți mai dă pace. În încercarea de a găsi o ieșire din acest labirint etern, începi să fugi în toate direcțiile, fără nicio destinație clară. Și fugi, iar cu fiecare pas pe care îl faci, parcă te afunzi tot mai adânc în haosul care te înconjoară. Îți dorești să ajungi la un loc sigur,
un loc în care te poți ascunde de lumea din jurul tău, dar nu găsești nicio ieșire și ajungi să te oprești obosit, cu respirația grea și cu ochii plini de lacrimi. Îți dai seama că nu știi unde te afli, ce zi este sau cine ești cu adevărat. Te simți pierdut și singur, într-o lume întunecată și plină de durere. Și apoi te trezești și totul o ia de la început.